Iată de ce e bine să-ți instalezi la tine acasă un panou solar pentru apă caldă. Răspunsul este cât se poate de simplu, pentru că panourile solare pentru apă caldă sau încălzire sunt singurele obiecte din gospodăria ta care efectiv îți țin bani în buzunar. Asta într-o perioadă în care toate se scumpesc de la o zi la alta și nu mai știm cum să jonglăm cu facturile de utilități. Gândește-te așa, centrala termică, boilerul, radiatoarele, instanturile, toate acestea generează cheltuieli lunare mari în fiecare casă. În schimb, panoul solar pentru apă caldă, odată instalat, pe lângă faptul că își amortizează rapid costurile de achiziții, îți aduce lunar economii substanțiale de bani pe toată durata vieții lui. Cum este posibil așa ceva? Ei bine, panoul solar pentru apă caldă consumă doar energie solară, care, din fericire, este gratuită și nelimitată. În plus, acesta se instalează foarte ușor și cu costuri minime și nu necesită cheltuieli sau operațiuni de întreținere. Dacă încă nu te-am convins, îți mai spun că, pe lângă faptul că îți faci ție un bine, le faci și copiilor tăi un bine, contribuind la un viitor mai curat pe această planetă, un viitor cu mai puțină poluare. Să aveți soare pe cer și în suflet.